În episodul Viral Shots de astăzi învățăm cum să facem o industrie non-sexy sexy în online. Totul ține, cred eu, foarte mult de relevanță și de context. Cum faci să rămâi relevant ca brand și om de publicitate. Contează foarte mult să înțelegi care e insight-ul social sau cultural de care te poți agăța, astfel încât să obții relevanța aia despre care vorbeam. Bineînțeles, vorbim și despre AI. Cred că viitorul nostru este să știm să-l folosim în toată munca noastră. Și cum menții talentele în agenție. Și cred că ține foarte mult și de a înțelege nevoile omului. Bine ați revenit la Viral Shots, episodul 13. Astăzi o am invitată alături de mine pe Irina Becker. Irina, mulțumim că ai acceptat invitația. Și eu mulțumesc. Câteva cuvinte despre Irina înainte să începem. Este Creative and Business Development Director at Leo Burnett. A început advertising-ul acum 20 de ani. Eram foarte tânără. Da. A învățat tot ce se putea despre bărbați și a făcut pentru Ziua Bărbatului, pentru Bergen Beer, o campanie multipremiată. Printre celelalte branduri de care s-a ocupat se mai numărul Prigat, Altex, Petrom, Pizza Hut, KFC și multe branduri de sub umbrela P&G, Procter & Gamble. Din 2014 este Creative Director pe P&G în Leo Burnett și se ocupă de campanii cu meaning sau cu un produs creativ relevant și în categorii unde poate alții nu au curaj să se bage. Între timp s-a apucat de scris poezii despre gemele sale, nu știam nici despre poezii, nu știam nici despre gemele, felicitări pentru fete. Mulțumesc, nu știu dacă am avut așa un mare merit, dar hei. Are 2 cărți publicate și o a 3-a care este aproape gata. Irina, am să te rog prima oară să-mi spui, când spui că alții nu au curaj, la ce fel de campanii te referi? Adică despre ce dinamică vorbim acolo? Categorii care nu par sexy la prima auzire, adică berea e super tare sau a fost în anii în care am făcut Bergen Beer, dar nu știu dacă s-ar băga foarte mult la detergenți. Și hei, am făcut magie, zic eu, cu unele campanii de acolo. La adeziv de placă dentară, Fixodent, și sper că ați auzit sau o să mai auziți de campania noastră de Fixo. Absorbante pentru incontinență urinară, iată o campanie multipremiată la EFI anul trecut. Da, adică până la urmă să ne punem creativitatea în slujba oricărei categorii care e până la urmă super challenging. Și hei, ce chestie cool poți să faci cu asta? E the ultimate wrestle. Cum iei un brand dintr-o industrie non-sexy și îl îmbraci sexy pentru digital? Totul ține, cred eu, foarte mult de relevanță și de context. Astea sunt cele 2 lucruri foarte, foarte importante pentru mine, cel puțin în modul în care gândim sau în modul în care evaluăm lucrurile pe care le pregătim. Cred că azi mai mult decât oricând trebuie să ții cont de conversațiile din jur, de momentul în care te exprimi, de cultura din jurul respectivei categorii sau pur și simplu din jurul campaniei. Contează foarte mult să înțelegi care e insight-ul social sau cultural de care te poți agăța, astfel încât să obții relevanța aia despre care vorbeam. Sau ce mușchi creativi poți să pui pe un brand, astfel încât să rămână brandul ăla și să vorbească așa cum n-am mai făcut-o până atunci. Într-o piață care pare că se îndreaptă din ce în ce mai mult către freelancing, mai ales cu aceste tool-uri care cumva creează oportunitate pentru cei noi pe piață, cum identifici, dar mai important, cum menții talentele în companie? Deocamdată nu cred că avem așa un mare threat să ne ținem oameni buni în agenții față de freelancing. Sigur că există oameni care se simt mai bine așa, în calitate de freelancer. Există și o anumită doză de incertitudine, de hazard, nu știu, contextul economic nu e cel mai ok în momentul ăsta, probabil. E și un tip de, de personalitate care se simte mai bine acolo. Dar sigur că în momentul în care spui problema cum îmi țin talentele la mine în agenție și nu le pierd, în altă parte, ține foarte mult cred că inclusiv de modul de a recruta acele talente. Eu țin foarte mult la bucata asta, de exemplu. În momentul în care hotărăsc să aleg un om în echipă, de obicei e o chestie de chimie acolo și dacă nu e riscant să nu fie. Deci cumva, dacă te uiți la noi și la oamenii ăștia care lucrăm împreună de ceva vreme, apropo, ne asemănăm în anumite privințe și cred că ține foarte mult și de a înțelege nevoile omului.
dincolo de nevoile profesionistului, care sigur că sunt oportunități să-ți arăți și mușchii creativi. Am fost formată de Bogdan Aumovici și țin minte și acum despre bătăturică și ochișori. E important ca un om să n-aibă numai bătăturică, să aibă și ochișori, adică și oportunități creative. Dar mai cred și că până la urmă oamenii stau într-un job și dacă le e bine și lor, pe bucata lor personală, și discutăm despre acest work-life balance din ce în ce mai mult în ultima vreme. Și eu cred că după pandemie am înțeles și că oamenii țin să-și mai facă și ei singuri acest work-life balance și cred în munca hibrid, nu mai cred deloc în munca 100% office, pentru că nu mai suntem acolo. Și cred că și aici cumva e o discuție întreagă și, nu știu, poate un instinct al unui manager de a înțelege unde se simte omul la mai bine să livreze și ai lăsat o anumită doză de libertate. Că nu toți funcționăm în momentul ăsta 100% work sau home. Dar la nivel de, nu știu, de job efectiv, cred că e foarte important să-i oferi omului de creație, cel puțin, oportunități să se joace și, nu știu, să-și demonstreze niște lucruri sau să vadă că măcar o parte din ideile alea cu care a dat la perete prin viață. Că tot vorbeam de inovații, ce părere ai despre AI? Ați început deja să implementați in-house? Ce tool-uri folosiți? Cum vedeți integrarea asta? Unde vedeți problemele pe zona de AI? Că sunt multe în momentul de față. Nu că am implementat, e o întreagă febră internă, cred că multe alte organizații se întâmplă asta, dar la noi e foarte, foarte hot topic-ul, încă sunt hackatoane despre cum folosim AI-ul, cum integrăm, cum ne folosim de el. Cred că viitorul nostru este să știm să-l folosim în toată munca noastră. Orice poziție, basically. Din orice poziție, exact. Da, de la cum automatizăm niște lucruri de care chiar e ok să scăpăm de balastul, nu știu, zilnic, astfel încât noi să ne concentrăm acolo unde energia noastră creativă e cel mai bine folosită. Eu nu cred că AI o să ne ia joburile. Nu e vorba de asta, e vorba de cum putem noi să ne folosim de resursa asta într-un mod cât mai eficient și pentru noi și pentru clienții noștri. Și cred că vorbim din nou de ce ziceam mai devreme, și ca om de creație, cum rămâi tu relevant, ca what's your added value. Dacă faci munca pe care poate să facă un robot, that's it, la revedere, da, AI will take over. Ne folosim de AI, bineînțeles, în momentul ăsta, cât ne permite AI-ul și cât poate el să ajute în momentul ăsta. Dacă mă întreb pe mine, deocamdată nu e acolo unde, nu știu, să facă o mare diferență, e doar un tool. Sigur că da, atrage o voce mai rapid sau, nu știu, generezi o imagine, o simulare, whatever, pentru că, iată, royalties-urile încă nu sunt clarificate, deci nu poți să ieși cu un produs 100% făcut de AI pe piață, foarte rare excepții. Rămânem conectați și ne folosim de el cât se poate. Sigur că da, avem resurse interne de learning, facilitate de AI la greu și cred că asta a fost smart din partea rețelei noastre. Îl cheamă Marcel și este un tool care agregează enorm de multe resurse în momentul ăsta pentru noi. Avem inclusiv Open Briefs, facilitate de AI, deci worldwide. aveți un custom GPT, basically, nu? Avem, da, avem deja. De ceva vreme. Și e simpatic, adică poți să participi, de exemplu, de aici și, nu știu, să bagi idei pe un brief. Au venit, cred că, din America de Sud sau you name it. Deci, câtă vreme reușim să ne folosim smart de asta, nu poate decât să ajute. Și bănuiesc. Sigur o să fie mandatory ca orice om să cunoască un minim de prompt engineering, nu, indiferent de poziția pe care o are în companie. Da, acolo o să ajungem. Adică, nu știu dacă trebuie să fie, cum să zic, în job description, ci va fi curând firesc. Da, exact. Pentru că, da, în loc să stai să faci tu lucrurile de mână, la un moment dat va fi mult mai smart și mai eficient pentru tine să știi să te folosești de ele ca să, nu știu, să faci lucrurile mai repede. Chiar că o să-ți fie peste mână, nu știu, exact ca și cum ai lucra în financing și să nu știi să folosești un Excel, cred că o să fie să lucrezi în advertising fără să folosești tool-urile de ei. Da, până la urmă, probabil, dar știi cum e, nu suntem Nostradamus acum, dar most probably, în loc de Photoshop, să zicem, o să lucrez cu DALL-E, eu știu cu ce, Firefly de la... Habar n-am. Și ultima întrebare înainte să mergem la jocuri, la triatlon. O piață în continuă schimbare, inovații care vin și se maturizează cu viteza luminii.
cum rămâi relevant ca brand și ca om de publicitate în această piață extrem de dinamică? Cred că sunt două lucruri diferite. Un brand poate să rămână relevant, așa cum ziceam mai devreme, ieșind din turnul de fildeș, fiind atent, cum ziceam, la cum s-a schimbat conversația. Nu știu, dacă ești un brand de beauty, cum s-a schimbat conversația despre frumusețe, ce înseamnă frumusețea, cum se raportează oamenii la frumusețe în momentul ăsta. Până și discuția despre masculinitate s-a schimbat enorm față de momentul la care, de exemplu, făceam ziua bărbatului. Mă uit înapoi cu mândrie, zic. Crazy, cum s-a Crazy. Și mă gândesc cum ar fi fost să ies acum cu niște lucruri pe care le-am făcut atunci. Ar fi absolut outrageous. Dar la momentul ăla, iată, alea erau conversațiile, asta era meaningful, cu asta se identificau bărbații, asta era tongue in cheek, prietenii știu de ce la momentul ăla. Dar iată, asta e important, să înțelegi momentul din jurul tău, conversațiile care se duc, nu știu, că ești pamper și vorbești parenting, părinți, raportarea la copii și asta se schimbă foarte mult. Beauty, you name it, orice. Și până la urmă, orice conversație care e importantă sau are spark la nivel social, cum poți să vii tu ca brand și să fii relevant în conversația respectivă? Spot the moment. Ca om de creație, iată, am o istorie. Dar cred că e foarte, foarte important pentru noi să rămânem relevanți în industrie și pentru brandurile cu care lucrăm. Eu cred că e foarte important să nu devii tu un manierist, să încerci să vorbești tu prin edurile tale, mai mult decât ca pur și simplu om de creație care are resurse creative, care înțelege lucruri, care poate să facă niște shortcut-uri, care poate să transforme, nu știu, în cuvinte sau vizualuri, ceva, and that's it. Deci cumva să te menții tu pe tine foarte, foarte updated cu tot ce contează și să-ți exersezi mușchiul creativ efectiv în orice ocazie și în orice fel, astfel încât, da, să stay true to the industry. Got it. Bun. Super! Hai să mergem la joculețe. O să începem cu sub peste 1 milion de vizualizări, cum am obișnuit lumea care urmărește podcastul. Ne uităm la videoclipuri, spunem dacă are sub sau peste 1 milion de vizualizări, o scriem pe tabliță sub, peste, în funcție de caz, cum nu știu ce. Avem 5 secunde să scriem pe tablă sub, peste după ce se termină de văzut clipul și apoi 1 minut jumate să justificăm. Travis Scott is coming to Romania! Wiz Khalifa, Chief Keef, Don Toliver, Anita, Yeet, Rick Ross, Gucci Mane, Ice Spice, Trippie Redd, Rich the Kid, and many others. From the 10th of July to the 14th, Beach Please Festival is making history on the Black Sea coast of Romania. Don't miss the opportunity. Okay. Bun, am zis sub, peste. Bun. Deci l-au anunțat din ce am văzut și sper să nu mă înșel, l-am văzut că era acolo Travis Scott, deci presupun că au fost 10-15 postări cu el că vine în România și din moment ce e posterul ăsta cu el deja, înseamnă că deja se știe toată lumea și s-a cam consumat zona asta și mi se pare un ad, că probabil e gândit și ca ad, mi se pare un ad destul de generic, mă rog, that's his job până la urmă. Dar mi se pare că deja s-a dus treaba cu Travis, deja e acolo, pe Instagram a nebunit, am văzut că a făcut 300.000 de like-uri. Stai puțin, asta e recent, că eu nu știu când s-a lansat. Păi, eu nu știu, probabil, sigur e după, că au făcut anunț special în noaptea în care trebuia să anunțe că cine era head line-up. Așa l-au anunțat și a făcut, am fost demență, a făcut pe Instagram 300.000 de like-uri, a fost absolut demență. Și atunci m-am gândit, deci dacă era asta prima oară când îl anunțau, sigur făcea peste. Eu pe asta m-am bazat, că e practic anunțul de line-up de la Beach Please. M-am gândit și că Beach Please este, nu, e al lui Shelly. Da, care Shelly e cu Lucian, da. Urmărit, așa. M-am bazat practic și pe popularitatea lui Shelly și cât a pușuit festivalul și am zis că probabil că are peste, nu știu. Da, dacă era primul, sigur 100%. Am zis așa în ideea în care știu că am văzut în noaptea în care au anunțat că urmăream tot line-up-ul, că clar o să merg la ediția asta. Am presupus că deja s-a fumat, ca să zic așa, adică deja știa lumea despre el și așa mai departe. Este sub. Ok. Ai acolo combinații minunate din care să alegi. Filmăm la 10 dimineața pentru cei care nu știți, deci era puțin inappropriat. Consumăm acolo la 10 dimineața. Bun. Da? Merge. Ok. A chocolate egg. I know what you're thinking. You want to put peanut butter in it, don't you? It'd be weird if you didn't. Reese's Cream Eggs.
milk chocolate eggs absolutely filled with peanut butter. Astea sunt organice, da? Ok. Așa, super. Păi arată Ed și totuși trebuie un organic, nu? Da, la sub peste le punem tot timpul pe astea organice. Da, Am văzut că e un react, de fapt. da, video reply, da. Așa, e un video reply. Nu știu, pe mine n-am văzut hook-ul, n-am simțit cine știe ce emoții, whatever. Sună a demo de spot. Adică nu știu ce ar fi organic. Pe mine nu m-a făcut. Da, am simțit că a fost un pic mai salesy, de-aia am vrut să respecific, să fiu sigur că nu luam și ad-uri la astea. Da, nu știu, ca reply ad și cu un pouring shot de whatever, peanut butter într-un nu, pe mine nu m-a... I-aș fi dat skip imediat. Da, într-adevăr, se simte mai ad decât celelalte. Mi-a plăcut, mi s-a părut foarte tare, mi s-a părut foarte soothing așa, cum am mers pe ideea asta de cumva de ASMR. Mi s-a părut conceptul foarte, foarte fancy așa, aia mi-a plăcut mie. Și ce mi-a plăcut, sincer mă așteptam să fie stop motion, așa mă așteptam să gen, că era fix, sunt foarte multe stop motion cu produse, da. Dar mi s-a părut cute, da, așa exact, cum nici au făcut formatul și mi se și... pare, wow. Ok. Da, mă rog, asta am TikTok zis. are surprize. Este peste. Iată. Ok. Le iau eu pe alea care arată mai dubios. Ia, asta pare ceva bun. Nu mirosi, nu, regula numărul 1, nu miroși înainte. Ai, cum ceva roșii. Deci eu m-am învățat deja, niciodată nu miroși înainte, măcar să te surprindă Da, după exact. ce... Greșit. Ce club e? Barcelona. Nici ăsta, că nici ăsta. Peste nu am știu zis care. Am zis peste, am vrut să întreb cum se numește, dacă e echipă mare, automat dacă e echipă mare. Păi... Eu am chestia asta, dacă e brandul foarte relevant și foarte cool și așa mai departe, ești mai predispus să dai like și așa mai departe. Mi-a plăcut formatul, mi s-a părut cute așa combinația cu muzică, cu cum se numește, în ce e, în Procreate, în ce se face treaba asta. Da? Procreate. Așa? Mi s-a părut cute. E genul de edit de highlights la care hai să schimbăm și noi formatul, că nu cred că n-am văzut pe zona de fotbal genul ăsta. E make it or break it, deci nu știu să zic. Am pus peste că mi se pare că începe vizual, începe interesant, e și pagina mare de brand. Te uiți la faze mișto, whatever, this never gets old, așa. Și e fotbal, adică. Și Lewandowski și nu știu. Da. Deci peste, zicem amândoi. Ok, este sub. Du-te de aici. Hai, tot cu roz. A fost ok ăsta. Nu, n-a fost rău. Ăștia, un pic rău la asta. Este bun. Bun, next one. What if Balkan countries united today? The Balkan country will be the second largest country in Europe after Russia by land and will have a total population of around 59 million people, placing it on the 24th place in the world. The total GDP will be around $941 billion, meaning that the United Balkans will be the 8th economy in Europe, just behind Netherlands. The largest component countries will be Romania, Greece, and Bulgaria. Never will happen. Am pus peste. Și eu. Am zis că măcar locuitorii ăștia au pus de 1 milion de views. Da, nici ăștia deci 3. Este... Deci am pus peste. Am pus peste așa. Odată, mi se pare un concept interesant. Nu știu dacă e format universal pe pagină sau e ceva coincidental, poate e ceva pe istorie, I don't know, nu știu exact care e formatul paginii. Mi s-a părut interesant conceptul, mi s-a părut vizual. Vocea nu mi s-a părut foarte pleasing, deci posibil să piardă puncte, ca să zic așa, pe zona asta. Mi se pare tare pentru că vorbește de mai multe țări, deci toate țările alea, cumva poți lua audiență din țările alea, el cumva trimite pe zonă, pe regiune. Și cam asta. Da, e genul ăla de, nu știu, geografie, history for dummies, ce-ar fi dacă... Da, exact formatul history for dummies, exact. Și mă gândesc exact că poate, nu știu, bulgari, greci, români s-au uitat acolo, mamă, ce șmecheri am fi, știu că vrem noi să fim miezul din Europa, dar nu suntem.
Poate să fie și cumva știi, incentiv să patriotism din comenteze. ăsta local. Poate să-și comenteze negativ, nu că nu vrem sigur, noi cu voi. Cu siguranță că sigur n-ar vrea românii cu grecii sau grecii cu nimeni, că ei sunt oricum așa. Dar pe asta mă bazez, că sigur au făcut de 1 milion pe acolo, în toate astea. Da, este peste. Asta. Animated navbar project in CSS. Ready? Prepare your screenshots. Go! Ăsta știu că el de al casei este client. Hai că cred că știu. Start coding now. Așa, eu am zis peste. Așa. E hooky, dacă te interesează. Adică omul știe cum să, nu știu, cum să engage, să te țină acolo. Bine, dacă ești into coding, ceea ce mă aștept că e valabil pentru mulți. Da, e piața mare, puștani, așa. Adică mă aștept că sunt foarte mulți cei care ar vrea să învețe să facă code, inclusiv puști la școală care fac asta. Și e structurat drăguț, adică are energie, hey, you need this, uite aici 3 exemple, go, adică mi se pare că și-a dat toată silința așa să... Da, deci nu, când ne-am apucat noi să facem pentru Creative Team, că el este așa, când ne-am apucat să facem pentru ei, nu exista mai nimic sau erau filmate foarte prost și era informația destul de greu structurată pentru că erau puștenii care postau pe zona asta. Deci asta odată, deci era un potențial foarte mare pe piață pentru că erau foarte puțini care creau. Asta 1. 2. Am venit cu formatul ăsta că am văzut că ei tot cereau, dați-ne codul sau unde găsim și noi codul, să dăm copy-paste și așa mai departe. Da. Și atunci am făcut cu varianta asta de screenshot pe care ulterior am făcut-o, deci pe site-ul Creative Team am pus zonă de TikTok Learning și găseai clipul, deci ăsta se numea, nu știu, tutorial 43 și te duceai pe site, vedeai tutorial 43 și te scria numele, nu știu exact, navbar, whatever, CSS și așa mai departe. By the way, a fost un insight am făcut pe Animated Navbar, căutam și pe Reddit și pe Twitter ce căutau oamenii în mod specific pe zona de coding și așa. Și pe zona de TikTok Learning, practic, vedeai how to, aici era o serie mai veche, în seriile mai noi era how to 43 și te duceai pe site, vedeai 43 și aveai acolo codul pentru Animated Navbar cu copy-paste. Și le-a crescut foarte mult și traficul pe site. Și ăsta a fost un topic foarte cunoscut. Eu cred că țin minte că ăsta era printre alea, nu știu dacă era pinned pe pagină, dar oricum știu că era printre alea care a făcut ca lumea. Deci, adică țin minte, e puțin unfair că l-am făcut. Adică las că nu e unfair. Este peste. Da? Și cât a făcut ăsta? 1,6. Trecem la joculețul cu numărul 2 și anume engagement rate. Deci avem jocul de engagement rate în care practic ne uităm la campanii de branduri. O să luăm branduri care sunt câte 2 din aceeași industrie și o să încercăm să deducem care a avut engagement rate-ul mai bun. În cazul de față, cum îl măsurăm noi acum, este raportul între numărul de like-uri și numărul de vizualizări. Că nu putem să știm, nu avem non-disclosed câți bani s-au băgat în fiecare, ce buget a alocat fiecare brand, dar e cumva mai ușor să cuantifici, să compari raportul între likes și număr de vizualizări. Let's do it! Ok. Da? Dar nu știu cine e domnul. Tipul e un TikToker foarte, foarte cunoscut. Kaby Lame îl cheamă. Atunci al doilea. E tipul care cumva el a revoluționat zona asta. El practic n-a vorbit, nu știu dacă acum, că nu mai urmăresc, încă nu vorbește. Deci este singurul printre puținii care nu vorbește niciun clip și reușește să fie funny nespunând un singur cuvânt. Și el a luat formatul ăsta. A fost foarte smart la vremea respectivă, în care el făcea stitch la videouri foarte virale, care oamenii făceau a lot of stupid stuff, și apoi el practic făcea cut, fiind stitch, făcea cut la video respectiv și nu știu, era unul care nu știa cum să scoată celofanul a pus celofan peste, nu celofan, a pus folie alimentară peste o banană care era cu cum se numește, pe o
farfurie, n-am niciun cuvânt la mine astăzi, și se făcea că nu poate să dea folia la o parte și a spart farfuria ca să nu știe. Și ăsta venea și a făcut cat și arăta, dai folia la o parte, e banana și gestul ăsta așa e al lui, gen. Am înțeles, This gata. is how you. Bine, atunci al doilea, clar. Adică înțeleg e endors contextul. de cineva, e endors de cineva, probabil că e făcută în perioada aia, nu știu cât de fresh mai e acum, nu știu cât de poate e mai scăzut un pic în popularitate, că mie nu mi-a mai apărut nimic legat de el. Primul mi s-a părut drăguț pentru că avea această chestie de mister, de intriguing, de whatever, dare Super to, cute și primul. așa, Mi-a plăcut mystery ca format, kind of da. thing. Dar atunci dacă îmi dai contextul acestui om, am înțeles, probabil că el are engagement mai mare. Asta odată, apare și o față, iar mi se pare relevant că apare cineva în video, fața respectivă e și cineva foarte popular, de ce endors de ceva, și o chestie care mi se pare tare și mi-a luat după aia să-mi dau seama, îți atrage atenția că what the fuck is Nitro Pepsi, știi? Adică nu știam că a apărut linie, bănesc că nu e la noi, că eu n-am văzut-o la noi, dar mi se pare tare. Da, bine, și ce face el ce? e, hei, se desface, se toarnă, adică, mă rog, are În stilul lui, știi, cumva aliniat cu cum face el, gen, bă, this is stupid simple. Iei, desfaci, torni și mai, ok, haha, că gen, e stilul tău de a face. Deci de asta aș merge pe altă. Dar mi-a plăcut și primul, adică nu cred că sunt foarte depărtate așa între ele. Deci, mergem amândoi pe 2? 2, da. Let's do it, 2. Da, 2 este. Da? Super. 1,000 victories. Okay. All right. Let's go. Victory! Victory. Victory is Victory to me means me! My TikTok! This is something big. That's sick. Ok. Prima pare să fie un fel de rap-up video, așa după o campanie, Da, nici eu n-am contextul, dar așa. în așa mi-a care luat și oamenii mie. au participat, au zis ce înseamnă victorie pentru ei, ceva. Și mă bazez atunci pe faptul că probabil au vrut să vadă acolo, nu știu, versus puterea unei singure figuri, Rihanna, într-un ad. Chit că poate Rihanna a făcut mai multe, I don't care, pare ies pe prima. Ce-mi place la prima e că e aliniat fix pe ce reprezintă Nike, asta mi se pare tare. Da, empowerment, ce victorie pentru tine, participare. Da. Ce nu-mi place la prima este că mi-a fost greu să diger contextul în primele secunde. Adică, Da, pare că face parte dintr-o campanie, sper, adică așa n-are sens singur. Da, așa. Ce mi-a plăcut la al doilea, de fapt ce mi-a plăcut, eu nu sunt fan Rihanna, nu am ghițit-o niciodată pe Rihanna, mi-au hate, că nu-mi place ca persoană și ca nimic. Așa. Nu pare un ad de TikTok, pare un ad făcut și tăiat pentru TikTok, nu știu de ce. Așa Da, e adaptat, într-adevăr, din TV probabil, dar totuși este Rihanna, este și Fenty și este și Puma, deci sunt 3 nume mari. Nu știu, tu zici prima? Nu știu dacă neapărat pentru acuratețea rezultatului, ci pur și simplu că nu vreau să-i dau Rihanei. Bine, mergem pe 1. Ok, este a doua. Da, aici sunt 3 branduri mari aici, that's the... Nu, de ce nu? Asta a fost oribil. Puh. Next. Okay. What is the secret to successful living? Believe in yourself. Consistency. gotta be proactive. Humility. Not giving an F. Persistence. Family. It's sex and making love. Peacefulness. Truth. Determination. Cash. Ok. Mie by nature nu-mi place al doilea. Ok. Mie by nature îmi plac campaniile diesel, dar nu neapărat ăsta. Dar mie nu mi-a... Mă rog, eu înțeleg ce au vrut ei să pull off. Da, nu știu, probabil că primul pur și simplu ți arată niște outfit-uri și cum vin pe tine. I don't know. Mie îmi place primul. Îmi place primul pentru că este... Deci,
consider că e supra-saturată piața de fashion cu editurile astea în care apar hainele, le arunci pe tine, iar overused. Dar mi s-a părut că zicea Pogo data trecută, că am fur termenul, e cringe-ul ăla bun. Adică, practic, a luat un concept care cumva e supra-saturat, dar l-a făcut un pic mai cute, că l-a pus cu click-ul, a luat mouse-ul, a pus drag peste ecran, e tipa aia cumva e pusă din adins în postura aia așa ușor rigidă. Adică mi s-a părut că a fost stage într-un mod, gen, bă, știm că e supra-saturată zona asta, dar e cringe-ul ăla bun, exact cum a zis Pogo. Versus al doilea, unde mi se pare că este un brand care a vrut să profite de un trend și de o mișcare. Ei știu că ei vor să fie ăștia revoluționari, vor să fie outside the line și așa mai departe. Mi s-a părut că au vrut mi s-a părut forțată campania, a fost cumva, cel puțin modul în care au regizat-o și modul în care au pus-o, mi s-a părut forțat, sincer, pentru mine. Deci mie mi se pare prea effortless, adică au venit niște omuleți și au zis niște lucruri, nici nu țin minte vreun răspuns extraordinar din toată seria aia Successful Living. Cash, mi-a rămas. Adică, da, exact, cash atât. Da. Au pus toate tipurile de demografic, de asta zic, e foarte forțat asta zic, adică n-au pus-o într-un mod subtil și eu nu cred că le-a mers foarte bine campania asta. Probabil că prima, I don't know. Hai spune. Deci 1, da? Mergem pe 1. 1 este. Ok. Bun. Și mai avem joculețul cu numărul 3 și anume CTR-ul. Deci practic ne vom uita la câte 2 ad-uri din aceeași categorie. E-commerce, fashion, beauty, whatever. Și trebuie să spunem care dintre ele, trebuie să deducem care, împreună sau separat? Împreună. Așa trebuie să deducem care dintre ele a avut CTR-ul mai bun. Oamenii au evoluat să fie smart, să-și facă treaba mai repede, să se relaxeze mai mult. Cu Alesto câștigi 12.000 de euro pentru un an mai liniștit și multe alte premii. Hai la Lidl și înscrie bonul pe surprize.lidl.ro/Alesto. Lidl, meriți să fii surprins. Cute unlock-ul ăla. Mi s-a părut interesant ca grafic. Stai un pic, ce trebuia să faci la al doilea? Nimic? Ce trebuia să faci la al doilea? Nimic, nu? Nu știu, uite, nici m-am gândit la... Adică de ce dădeam click pe el? Asta am înțeles eu. Sau? Da, nici eu nu m-am... Uite, n-am fost atent, mă uitam că mi s-a părut fresh. Ok. Dar nu știu să-ți răspund la asta, eram foarte captivat așa, primul e o promoție, câștigi niște premii, bănuiesc că trebuie să dai click pe el. Altfel, I don't know. Da, eu n-am fost foarte profi acum, că eu eram foarte atent. Da, ce curcă, uite cum au gândit ei să facă. Deja mă gândeam ca regie. Construcția de la al doilea e foarte simpatică. Lidl e super fresh pe social, mi se pare foarte fresh. Adică e corectă, e de TikTok. Momentul ăla, când te duci, ok, te duci la Lidl, foarte mulți oameni se duc la Lidl, adică cumva you relate to it. Dar mă aștept că click-uri, sau poate n-am înțeles eu al doilea dar click-uri mă aștept să fie mai multe la primul, că era o promoție. Că ai înțeles exact care era acțiunea, da, corect. Da, exact, ca regie, la asta mă gândeam eu, mi-a plăcut mai mult al doilea, dar într-adevăr, acum că spui, nu știu ce. Acum nu știu nici că nu putem să vedem ce butoane au pus ei, sau ce scris au pus pe butonul de GTA, basically. Dar primul? Aș zice că primul, pe criteriul ăsta. Da, primul. Ok. It's the IKEA winter sale. AKA the I can't believe you dragged me here, I never want to leave here sale. AKA the if I never get out of here. TWICY my FOMO IRL FTW sale. What? Ok, gata, am fost pe fază. Mie mi s-a părut mai organic wise, whatever the fuck that means, mi s-a părut mai cute primul. Și înțelegi mai repede despre ce e la primul. Da. La al doilea mizez pe faptul că s-a uitat până la sfârșit, știi? Și cred că au pus piesa aia pentru suspans, dar e cringe, nu e foarte... Da, adică și mă rog, TikTok mi se pare că e platforma. Ok, s-a dus, s-a cumpărat și a lovit-o bonul. Dacă am dat skip înainte, mă rog, m-am dus mai departe, n-am înțeles că era șocată in the good way, not exact, in the bad way. Exact. Așa cum ești de obicei la Ikea. Da. Spuneam asta și în episodul trecut și a fost emphasized iarăși, a fost subliniat iarăși, că oamenii au evadat pe TikTok de tot ce era cringe pe celelalte platforme
și dacă nu reușești și la nivel de sound, și la nivel vizual, și la nivel de text, și copy, și abordare overall, și cum îmbraci și așa mai departe, they will skip you. Deci piesa aia de suspans, că hai să creăm suspans cu piesa, nu mi se pare o piesă potrivită, mai ales că acum ai milioane de opțiuni și sunt și sute de tutoriale de cum să alegi muzica ca să fie și fresh, să redai și contextul. Exact. Și nici suspans nu mi-a creat, nu știu, nici cu un headline la început, cu ceva. Adică a trebuit să mă uit la doamna aia să înțeleg the whole thing, ceea ce nu cred că s-a întâmplat. Da. Deci mergem pe 1? Suntem unanim. Da, primul e. Ok. Bun. Connector versus Shue Paparude la Red Bull Sound Clash. 2 artiști, 2 scene, un singur învingător. Tu pe cine susții? Bloody Acapulco, nu la autostrada. Perfect! Vama versus Chilafonic la Red Bull Sound Clash. 2 artiști, 2 scene, un singur învingător pe 11 mai la Romexpo București. 2. Da, și mie mi-a plăcut mai mult 2-ul, dar iarăși venim că primul măcar a avut, la al doilea nu știu ce să... Ceva bine, cumpără bilete, probabil. Al doilea probabil, pur și simplu are niște artiști mai pe target, așa zic eu, și mai populari versus Shue și Connector, nu știu dacă sunt neapărat ce mai... Adică că e mai... Cei din al doilea aia sunt da, clar. E și formatul mi-a plăcut mai mult la al doilea. Da, exact. Și execuția în sine, nu știu, a avut mai... Da, cadre mai simpatice, dinamică mai altfel. Da. Bine, Red Bull oricum e un brand cool. Ai văzut, nu știu dacă ai văzut și le-ai văzut Fake Out of Homo? Că au făcut și ei unul. Nu știu dacă l-am foarte mișto. Very fresh. Le fac și reclamă cu ocazia asta. 2, mergem, suntem unanimi. Este primul. Sănătate. Nu ți ca ce seamănă ce-ai băut tu. Prins bine? Are un mis de cafea, măcar e ok. Bun. Irina Sărmona, mulțumim mult că ai venit la noi în podcast. Și eu mulțumesc pentru joaca asta. Pentru final, dacă dorești să lași un shameless plug, un orice, ceva despre agenție, despre orice, despre un client nou, despre ce dorești tu. Un shameless plug de final. Un shameless plug? Mesaj pentru marketeri. Da, mesaj pentru ce dorești. Să fim mai curajoși, asta îmi doresc. Și ca oameni de comunicare și ca oameni de marketing. Asta îmi doresc, să văd mai mult curaj, mai puțină teamă de ce o să zică consumatorul, de ce o să zică whatever, nu contează cine. Și cum vezi că o să sune Q&A, dar chiar mi se pare cum vezi ca brandurile din România să ajungă să embrace mai mult, să îmbrățișeze, chiar aș ardem cu o engleză, să îmbrățișeze mai mult dinamica din state, unde sunt foarte risk takers acolo, unde totul se întâmplă rapid, că sunt aceleași branduri, nu sunt? Nu știu dacă sunt risk takers neapărat și acolo mult mai mult decât aici. Eu cred că, așa cum zicea bătrânul Leo Burnett, nu poți să-i vinzi unui client advertising-ul pe care nu-l înțelege. Și ăsta e human fact, adică dincolo de branduri și așa mai departe, sunt niște oameni acolo care trebuie să ia acel leap of faith, știi? Și cât costă să educi atunci piața? Mă gândesc că s-ar putea să fie un cost mai mic să educi piața decât adică eu cred că despre asta e vorba. Este vorba de, așa cum vorbeam noi mai devreme, că un om de creație trebuie să rămână relevant, punându-se la curent cu tot ce se întâmplă în jurul lui și să se conecteze la ce vede omul cu care vorbește. Cred că aceeași lecție e importantă și pentru omul de marketing de la brandul respectiv. Să stay true și stay relevant cu lucrurile astea care se întâmplă în jurul nostru, pentru că așa poți să actualizezi și brandul cu ele. Adică dacă vrei, e vorba de curaj și de staying relevant și ca om de la butoanele unui brand. Got it. Makes sense. Să rămână. Mulțumim încă o dată. Viral Shots, episodul 13. Done. Pentru că ai rămas până aici, înseamnă că acest podcast a fost de interes, motiv pentru care îți recomand să urmărești și aceste episoade, care sunt în aceeași temă. Și bineînțeles, dacă ți-a plăcut, dă-ne și tu un subscribe și un like la episod, ne aștept și pe noi să dăm bine la algoritm.